diferite surse spun că vom primi un V8. Dacă se adeverește CLE 63 AMG va fi cumpărat în draci, puteți să mă citați pentru chestia asta. Personal nu mi se pare o mașină rea de condus, dar nu mi se pare nici o sportivă. E undeva între, doar pentru că scrie mild hybrid sau hybrid în configurația mașinii nu înseamnă că o să fie o mașină care o să consume foarte puțin. Atunci când această mașină a fost dezvăluită publicului, acum aproape fix un an de zile, trebuie să recunosc că nu mă așteptam în mod special să apuc să o cunosc atât de aproape. Pentru că părea la acel moment un model de nișă, un model foarte special și nu spun că nu este, dar pur și simplu nu speram eu că o să ajung să-l conduc prea curând, pentru că mi-a plăcut ca și design încă din primul moment. Dar iată-ne în 2024, în vara lui 2024 și iată că am avut norocul să o primesc pentru câteva zile pentru a face o prezentare completă și pentru asta trebuie să vă mulțumesc vouă, pentru că voi sunteți cei care îmi dați mie putere. Sunteți într-un număr atât de mare, v-ați abonat, mă urmăriți și asta face ca importatorii să îmi acorde ceva atenție și să devin cât de cât relevant. Iar pentru asta nu pot decât să vă mulțumesc încă o dată, să vă invit să dați acolo un subscribe, să vă alăturați grupului de WhatsApp dacă vreți să discutăm despre lucruri legate de mașini. Sunt discuții chiar destul de încinse acolo pe grup de multe ori. Și bineînțeles să vă invit să urmăriți acest clip până la final, pentru că am foarte multe lucruri interesante să vă spun despre această mașină și o să încerc să fac lumină în disputa care a împărțit internetul atunci când a apărut această mașină, respectiv ce este. E mai mult C-Class sau e mai mult E-Class? Și așa cum zicea un coleg de-a meu de branșă, foarte inspirat, dacă ai folosi L-ul din numele CLE ca un fel de slash, ar fi cea mai precisă descriere a acestei mașini. Da, suntem lângă Mercedes-Benz CLE sau CLE, așa cum s-ar spune în Germania. Și astăzi o să vă arăt tot ce trebuie să știți despre această mașină. Mercedes-Benz are o tradiție destul de lungă în crearea de astfel de modele. Cupeurile sunt, dacă vreți, specialitatea casei la ei și au fost destul de multe variații de-a lungul timpului. Am avut CLK, am avut CLC, am avut CL, am avut CLK, foarte multe versiuni interesante ale celor de la Mercedes-Benz, care la timpul lor, într-adevăr, întotdeauna au reprezentat așa o combinație de clase, de elemente, au reprezentat modularitatea în cel mai fin mod al ei. CLE este iarăși încă un astfel de exemplu. După ce au anunțat că C-Class Coupe și E-Class Coupe vor fi pensionate, mulți fani ai brandului au fost dezamăgiți, dar la nu foarte multă distanță după, Mercedes-Benz a anunțat că introduce în gamă fix acest model, care are menirea de a le înlocui pe ambele. Ideea din spatele acestei mașini este să ofere ceea ce își doresc clienții, dar și să reducă numărul de opțiuni disponibile ale celor de la Mercedes-Benz, pentru că acum câțiva ani compania a decis că are o variație mult prea mare de produs și că își dorește să facă un streamlining al gamei, astfel încât să nu mai există atât de multă confuzie și să-și reducă și costurile de dezvoltare și producție. Ei, și în acest sens o să vedeți că o să dispară destul de multe modele din gama Mercedes-Benz. Ele vor fi unite, contopite în fel și chip în anumite segmente. De exemplu, la A-Class se va renunța aproape complet, va mai rămâne o singură variație și, sincer, mi se pare normal, pentru că avem A-Class, avem A-Class Sedan, avem CLA, care este un A-Class Sedan Coupe, era prea mult. Știu, înțeleg, producătorii în ultimii ani au încercat să împartă clasele în cât mai multe firimituri, astfel încât să acopere absolut orice nevoie a clienților. Dar la sfârșitul zilei vine contabilul și spune: bossule, nu putem să continuăm așa, pentru că cheltuim prea mulți bani în diversificarea asta și nu se justifică din prisma vânzărilor. Și atunci, nu numai Mercedes-Benz, ci și alți producători o să înceapă să-și mai reducă din opțiuni, în timp ce alții pare că sunt abia la începutul acestui drum, încep să disece anumite segmente în mai multe bucăți, cum face Renault, de exemplu, care are vreo 6 produse în segmentul C și care cred eu că în viitor vor începe să o ia pe aceeași traiectorie cum se întâmplă acum la Mercedes-Benz. Dar de astea sunt din tainele industriei auto. Ei bine,
CLE-ul de lângă mine, vă spuneam că are rolul ingrat de a ocupa un segment foarte interesant, de a umple un gol în sufletele pasionaților fani Mercedes-Benz, dar și un spațiu foarte interesant care nu e la foarte mare căutare în acest moment, din păcate. Spun din păcate pentru că pentru mine personal mașinile cu un design frumos, cu linii de cupe clasice, sunt în continuare sus tare pe listă și eu nu sunt neapărat un fan al SUV-urilor, dar dacă te uiți la ce se vinde, segmentul C, SUV, este cel mai disputat și e normal ca producătorii să investească mult timp și resurse acolo. CLE-ul așadar, eu nu cred că o să se vândă în foarte multe unități, dar nu pentru că nu ar fi mașina bună, ci pentru că nu este interes pentru acest tip de mașină în general în industrie. Teoretic, mașina asta nu are rival în momentul de față, din punctul meu de vedere, de la companiile germane tradiționale, pentru că dacă o compar cu un seria 4 Coupe sau cu un A5 Coupe, deci vorbim de versiunile cu 2 uși, nu de Grand Coupe sau de Sportback, mașina asta este mult mai mare. Are 4850 de mm lungime. Este mai mare și decât vechiul E-Coupe ca dimensiuni în lungime, dar ampatamentul este mai aproape de C-Class Coupe. Este un pic mai mare decât vechiul C-Class Coupe. Și atunci, iarăși, poziționarea ei este un pic atipică. Platforma pe care e construită este teoretic aceeași cu cea folosită de E-Class, de C-Class, de toate mașinile de la C-Class în sus de la Mercedes-Benz cu motoarele poziționate longitudinal. Dar din punctul meu de vedere, având în vedere ampatamentul, este mai aproape de un C-Class și mi se pare că și designul seamănă mai mult cu C-Classul, mai ales în partea frontală. Dar nu e greșit dacă spui că folosești aceeași platformă și precum C-Class și precum E-Class, pentru că practic și ele sunt construite pe același setup. Dacă e să vorbim de liniile de caracter ale mașinii, mie mi se pare că arată absolut superb din punctul meu de vedere, dar întotdeauna design nu va fi foarte subiectiv. Da, îmi plac foarte mult farurile, seamănă mult cu cele de pe C-Class. Avem pe această mașină combinația fatală de faruri cu Digital Light, adică cele mai avansate faruri din punctul meu de vedere din industrie în acest moment, care pot proiecta diverse avertismente pe șosea în fața ta, pe lângă proiectarea luminii foarte precis în jurul obstacolelor de pe drum. Da? Să spunem că ai o mașină în față, o mașină pe contrasens, tu vei putea să mergi cu fază lungă și mașinile din jurul tău nu vor fi orbite și mașina ta va ilumina cam tot în jur. Tot pe mașina asta avem pachetul AMG, bineînțeles, așa cum ne-au obișnuit cei de la Mercedes-Benz. Îl poți recunoaște după steluțele din grilă, după aceste guri de admisie false de pe lateral, da? Și arată foarte bine, mai ales în acest albastru metalizat. Avem și jante pe 19 cu multe spițe, iarăși într-un stil clasic Mercedes-Benz și mi-ar fi plăcut ca acest ornament cromat din jurul geamurilor să fie și el negru, dar nu avem pachetul Night care ar fi făcut aceste oglinzi negre, ar fi adus aceste ornamente aici negre și ar fi făcut și bucățica asta mică de plafon din spate iarăși neagră, pentru că avem o trapă care ocupă mai bine de 2/3 din acoperiș, da? Și doar în zona din spate avem ceva metal și mi-ar fi plăcut să fie tot negru. Cred că ar fi arătat mult mai bine, dar dacă vrei să cumperi mașina, poți să îi aplici tu o folie neagră și ai terminat. Și îmi place cum vin liniile din față spre spate. În ceea ce privește lățimea, mașina are aceeași lățime ca E-Classul Coupe trecut, da? Deci iarăși o combinație de elemente foarte interesante între C-Class și E-Class, iar în spate are un design care iarăși mie unul personal mi-aduce aminte mai mult de C-Class, nu mi-aduce aminte de E-Classul curent, care știți foarte bine, l-am prezentat aici pe canal și are acele stopuri cu sigla Mercedes-Benz absolut geniale. Și important de menționat este că aici în zona din spate avem un element de sticlă între cele două stopuri, da? Care arată bine. Inscripția celei 300, bineînțeles, 4MATIC și un portbagaj de 450 de litri. Dar e important să vă spun că acest portbagaj are o deschidere destul de mică, deci introducerea de bagaje s-ar putea să mai voluminoase, s-ar putea să fie o problemă, da? Deci dacă ai geamantane mai mari, s-ar putea să nu poți să le bagi în portbagaj. Cel mai dezamăgitor lucru la partea de exterior, pe partea de design, este faptul că nu avem țevi adevărate de evacuare. Dar da, astea sunt vremurile. Hai să mergem și la interior să vedem cum stau lucrurile și acolo. Disputa cu privire la originile lui CLE continuă și la interior, cu designul noului model Mercedes-Benz fiind mai apropiat de C-Class decât de E-Class.
Din fericire, calitatea materialelor și finisajele sunt demne de fratele mai mare din gamă. Avem materiale premium pe scaune și de la microfibră la piele atât sintetică cât și naturală. Spațiul pentru cei de locurile din spate va fi limitat, mai ales dacă ai peste 1,75. Însă, așa cum te așteptai, problema aceasta nu există în față, unde scaunele AMG oferă multă susținere laterală. Instrumentarul de bord este identic cu ce vei găsi pe majoritatea modelelor Mercedes-Benz actuale, cu diferite moduri de afișare a informației. Din păcate, volanul a păstrat butoanele sensibile la atingere, care vor avea nevoie de o perioadă de ajustare și învățare din partea șoferului. Sistemul de infotainment a fost preluat de la E-Class și include posibilitatea de a instala aplicații direct pe sistemul mașinii, inclusiv TikTok, dar și altele mult mai utile. Grafica e excelentă, animațiile sunt fluide, iar rezoluția este înaltă. Butoanele fizice au fost păstrate în număr limitat undeva la baza sistemului de infotainment, iar ergonomia în acest caz devine per total decentă. Acum că mi-a dat mânuța centura, e timpul să ne punem la drum. Să vorbim despre ce posibilități de configurare ai cu noul CLE. Sub capotă avem o combinație de motoare de C-Class și de E-Class. Bine, practic sunt toate de E-Class, dacă e să spunem așa, pentru că Mercedes-Benz oricum folosește o familie modulară de motoare și acestea de 2 litri pe care le au majoritatea CLE-urilor se găsesc într-o formă hibridizată mai puternic sau mai puțin și pe E-Class. Gama începe cu CLE 200, un motor de 2 litri sub capotă mild hybrid, de altfel toate sunt mild hybrid pe CLE, cu excepția unuia care este plug-in hybrid, deci duce hibridizarea și mai departe. Și acel CLE 200 are 204 cai putere. Bun, avem și un diesel, un CLE 220 și avem și versiunea pe care o conducem noi astăzi, CLE 300 4MATIC sau Firmatic. Depinde cum vreți voi să pronunțați în limba română sau în limba germană, ca la mama mea acasă. Și da, am primit o notificare acum că am depășit limita de viteză, care devine obligatorie pe toate mașinile produse din iulie 2024 și vândute în Europa. Și ca să oprești, apeși aici pe un buton și s-a rezolvat problema. Dar eu o să pornesc cruise controlul adaptiv, astfel încât să mă asigur că nu fac buba în timp ce conduc și filmez. Deci noi avem aici CLE 300 Firmatic, adică un motor de 2 litri cu 4 cilindri benzină turbo sub capotă, care produce 258 de cai putere și este mild hybrid. Adică mai are un motor electric încastrat în transmisie, în cutia de viteze de 23 de cai, care livrează și 200 de Nm cuplu, care are un rol variat, să-i spunem. În primul rând, mașina asta mild hybrid este făcută așa ca să reducă consumul, adică motorul ăla electric și bateria pe 48 de volți pe care o are va recupera energie și bateria va furniza acea energie pentru diverse funcții auxiliare, de exemplu, când stai la semafor și ai aerul condiționat pornit și așa mai departe, ca să nu ții motorul termic pornit, înmagazinează acea energie și o folosește când are mașina nevoie de ea. Deci asta este o parte a sistemului mild hybrid și o parte a avantajelor pe care le aduce, dar mașina are 400 Nm în total, pentru că atâta produce motorul termic, însă, fiind un motor turbo, o să aibă și fenomenul numit turbolag. Ei, motorul acesta electric are 200 Nm disponibil instantaneu și poate umple acele goluri de performanță pe care le are un motor turbo, respectiv motorul acesta. Te ajută și la punerea în mișcare, îți dă un pic de boost atunci când mergi cu mașina și totul funcționează impecabil. Din punctul meu de vedere, nu am simțit niciun fel de sincopă, niciun fel de problemă. Transmisia nouă Getronic chiar și-a făcut treaba excelent din punctul meu de vedere. Nu am cum să o critic. Este o cutie cu 9 rapoarte pe care o știm de foarte mult timp și funcționează impecabil. Și acel Firmatic din nume înseamnă că mașina asta este și cu tracțiune integrală. Și personal cred că nu mi-aș lua cu tracțiune integrală. Nu, mă rog, deja știți părerea mea despre asta, nu cred că ai nevoie în mod special și cred că e mai distractiv de condus mașina fără tracțiune integrală și cred că este și mai ușoară.
câteva zeci de kilograme și atunci ai numai avantaje. Poate iarna ai nevoie de tracțiune integrală, dar în foarte puține ocazii și oricum tracțiunea integrală nu este oferită pe toate modelele. Iar vârful de gamă, trecând peste acest 300E, trecând peste acest CLE 300, vârful de gamă este CLE 53 AMG și veste mare de tot pentru fanii Mercedes-Benz și mai ales fanii AMG, se pare că se lucrează la versiunea 63 AMG și se pare că nu va adopta motorizarea pe care o are C-clasul, da? Acel C63 AMG cu 2 litri plug-in hybrid. Și se pare că diferite surse spun că vom primi un V8, ceea ce mi se pare o veste excelentă. V8 de 585 de cai pe care l-am testat pe SL63 AMG mi se pare că ar face o treabă excelentă. Dacă se adeverește, CLE 63 AMG va fi cumpărat în draci, puteți să mă citați pentru chestia asta, comparativ cu C63 AMG. Sunt absolut convins de lucrul ăsta. Acum, vă spuneam mai devreme că mașina asta trebuie să facă o combinație între C-Class și E-Class. Clienții C-Class au vrut mai mult spațiu, în timp ce clienții E-Class Coupe au vrut ceva mai multă performanță dinamică. Și că Mercedes-Benz a hotărât să încerce să împace și capra și varza cu acest CLE. Cum se descurcă mașina asta? În primul rând, mi se pare că n-a reușit în mod extraordinar să ofere the best of both worlds. Pe partea de confort, da, e confortabilă, dar nu e ca un E-Class. Acum, nu cred că ăsta era scopul. V-am spus, clienții de C-Class Coupe au vrut mai mult spațiu. Mai mult spațiu decât în C-Class Coupe este. Deci asta au bifat. Dar este mai sportivă decât vechiul C-Class, sau mai bine spus, este mai sportivă decât vechiul E-Class Coupe? Din punctul meu de vedere, da. Și răspunsul se află în ampatamentul mașinii. Este mai scurt, mi se pare că e și parcă se simte mai ușoară. Nu știu dacă e mai ușoară, am putea să verific cât cântărea vechiul E-Class Coupe cu motor de 2 litri. Mașina asta are undeva la 1800 de kg la gol, dar se simte mai ușoară pe picioare, se simte foarte ușoară pe picioare din punctul meu de vedere. Nu o simt atât de grea. Important este cum o și configurezi. Ai 3 tipuri de suspensie pe CLE. Ai suspensia normală sau cea mai confortabilă dacă vreți, care oricum aduce garda la sol a acestei mașini cu 15 mm mai jos decât pe C-Class. Apoi ai suspensia Sport, care vine cu amortizoare adaptive bazate pe frecvență. Știți, acele Frequency Adapted Dampers pe care le-am văzut și pe BMW seria 3 și seria 4. Le-am văzut pe mai multe mașini în ultima perioadă. Mi se pare că sunt folosite intens de mulți producători pentru că oferă un echilibru foarte bun între cost și performanță. Și apoi avem suspensia adaptivă, cu amortizoare adaptive, care vine la pachet și cu direcție integrală. Noi nu o avem pe aceea aici. Noi avem pe cea Sport, dar din punctul meu de vedere își face treaba foarte bine pentru un setup aproape pasiv. Bine, teoretic aceste amortizoare nu sunt neapărat 100% pasive, dar v-am spus, ele se adaptează, se întăresc în funcție de rata de amortizare pe care o au, pentru că așa au fost concepute, teoretic să simți atunci când ai o rată mare de vibrații și să se întărească, pentru că se presupune că ai merge sportiv în acele momente și se întăresc de la sine. Personal nu mi se pare o mașină rea de condus, dar nu mi se pare nici o sportivă. E undeva între. Cred că e mai mult o mașină coupe pe care o să o folosești ca o limuzină. Și vă sună cunoscut conceptul ăsta? E un fel de GT mai mult, din punctul meu de vedere. Mi se pare că seria 4 e mai sportivă decât ea, dar în același timp vă spuneam, seria 4 este mai mică decât CLE. Deci prin creșterea dimensiunilor mi se pare că este mai puțin sportivă decât vechiul C-Class, dar mai sportivă decât E-Classul vechi, coupe, ceea ce înseamnă că cei de la Mercedes-Benz au reușit în ceea ce și-au propus. Au reușit să facă o mașină mai spațioasă și mai mare decât vechiul C-Class Coupe. În același timp au reușit și să o facă ceva mai sportivă decât vechiul E-Class Coupe. Deci, din punctul meu de vedere, și-au atins țintele. În ceea ce privește condusul dinamic, pot să vă spun că am simțit un pic de subvirare pe mașina asta. Deci dacă intri într-un viraj ceva mai sportiv, da, cu ceva mai multă viteză,
Am observat că puntea față își pierde un pic din aderență. Nu știu dacă este de la anvelope sau de la geometrie sau de la modul cum a fost gândită suspensia. Apropo de suspensie, vorbim despre multilink față-spate cu 5 brațe pe spate, da? Ceva ce a devenit trademark pe mașinile de genul ăsta de la Mercedes-Benz și mașina e confortabilă, chiar e. Adică absorbe imperfecțiunile destul de bine, mai puțin cele ascuțite și dese, da? Când începe un pic șasiul să danseze acolo, dar mă gândesc că are de-a face și cu acele amortizoare care se adaptează la frecvență, da? Și când mergi peste astfel de zone, poate se întăresc foarte repede și atunci îți dau niște vibrații mai neplăcute în șasiu. Dar overall e o mașină confortabilă, e silențioasă, acum am 75 la oră și mi se pare absolut liniște în habitaclu, în ciuda faptului că avem uși fără rame. Trece pe lângă mine un CLS, încă o mașină pe cale de dispariție, care a fost retrasă din producție de către cei de la Mercedes-Benz, încă un cupe, dar un cupe cu 4 uși. Apropo, dacă intri pe configuratorul Mercedes-Benz, care am intrat mai devreme, e interesant că dacă dai pe modele și apoi pe cupe, o să-ți apară doar 4. Ai CLA, ai CLE și AMG GT, atât, 4-door, bineînțeles. De fapt nu, bineînțeles. AMG GT 4-door. Foarte interesant. Da. Revenind la CLE, motorul de sub capotă, sincer, se simte vioi. Ai destulă putere din punctul meu de vedere pentru majoritatea nevoilor. Suta e atinsă în 6,2 secunde, iar viteza maximă este de 250 de km pe oră, așa cum ne-au obișnuit producătorii germani de ceva timp. E destul de vioaie, îmi place că și răspunsul în pedale e destul de ok. Acum suntem în modul confort, da? Și o să încerc să fac o depășire. A avut un pic de lag, am avut și kickdown aici. A avut un pic de lag motorul, dar nu mi se pare neapărat un capăt de lume, pentru că după un timp o să începi să te obișnuiești cu mașina și o să știi atunci când vrei să faci o depășire cam cât de devreme să apeși pe accelerație. Hai să trecem în modul dinamic, da? Și să facem același lucru de la 80 la 100. Bun, deci acum suntem în modul dinamic, da? Și să spunem că vrem să facem o depășire. Da, răspunsul a fost mult mai bun de data asta, mult mai rapid și mașina trage foarte bine. Chiar nu poți să te plângi de chestia asta. O să atingi viteze de autostradă foarte repede la bordul ei și, repet, mi se pare super silențioasă, mai ales luând în considerare faptul că avem geamuri fără rame. Dar acest profil foarte alungit și aerodinamic cred că ajută foarte mult. Zgomotul predominant pe care l-aud în cabină vine de jos, din partea de jos, de la aripi și de la anvelope. Vând niște anvelope destul de late, 245 dacă mi-aduc bine aminte. E normal să se audă ceva zgomot în cabină, dar nu este deranjant absolut deloc. Deci la drum lung cred că nu o să ai niciun fel de problemă. Dar mulți dintre voi probabil veți fi curioși și de consum. În oraș am avut undeva la 10,5 consum. Da, cred că s-ar putea și mai mult, pentru că am mers mai mult cu mașina noaptea, cum mi-a permis timpul. Pe DN suntem acum și am consum mediu 7,3. Dar asta mașina și un pic cu motorul pornit cât am filmat-o. Deci undeva la 7 m-aș aștepta eu pe DN. Pe autostradă n-am ajuns încă, voi ajunge acum și o să vă trec aici jos rezultatele testului de consum. Atât. La 130 de km pe oră. Nu mi se pare foarte însetat, având în vedere ce nivel de putere ai, dar se putea și mai bine. Și trebuie să înțelegem faptul, și voi trebuie să înțelegeți, că eu l-am înțeles deja, faptul că doar pentru că scrie mild hybrid sau hybrid în configurația mașinii, nu înseamnă că o să fie o mașină care o să consume foarte puțin. Soluțiile mild hybrid sunt făcute în primul rând pentru a mai tempera din cerințele legislative, dar avantajele reale în ceea ce privește consumul sunt minime. Ce mașini o să-ți aducă ție un consum foarte bun vor fi cele hibride full, care pot să meargă electric pe o anumită distanță, nu doar să folosească acel motoraș electric pentru porniri și zvâcniri, și cele plug-in hybrid cât timp le încarci. Acelea chiar îți vor aduce niște consumuri incredibile și mult mai joase decât o mașină termică fără partea hibridă pe care o au ele. Dar mild hybrid de obicei este mai mult așa de ochii lumii, ca să spunem.
nu este neapărat o soluție care să scadă considerabil consumurile. Din punctul meu de vedere, pentru că trebuie să tragem și niște concluzii, mașina asta, așa cum am spus și mai devreme, livrează ceea ce a promis Mercedes-Benz. Poate că diferențele nu ar fi atât de mari pe cât s-ar aștepta lumea, dar este de netăgăduit faptul că ai mai mult spațiu în interior decât în C-clasul vechi, da? Și la fel de netăgăduit este faptul că mașina asta este un pic mai sportivă și se conduce un pic mai agil decât E-Class Coupe, care a fost retras din producție. Deci, din punctul meu de vedere, cei de la Mercedes-Benz au bifat ceea ce au cerut clienții. Acum rămâne să vedem dacă și clienții sunt de acord și vor cumpăra această mașină. Eu spun așa, dacă vrei să ți-o cumperi, nu te aștepta la o mașină sport, pentru că nu este o mașină sport. E o mașină care se conduce destul de bine, cel puțin în versiunea asta, vanilla, pe care o am eu la test. Sunt curios să văd dacă CLE-63 o să vină cu motor V8 sub capotă. În cazul în care se va întâmpla asta, se va vinde foarte, foarte bine și o să le vedem peste tot. Dacă nu, și CLE-53 mi se pare interesant, pentru că măcar are 6 cilindri sub capotă. Da, are un 3 litri în 6 cilindri în linie sub capotul cu 381 de cai, dacă mi-aduc eu bine aminte, oricum, destul pentru nevoile oricui. Da? Deci, din punctul meu de vedere, cei de la Mercedes-Benz au atins țintele, dar vom vedea cum evoluează și vânzările. Derivat, v-am spus, teoretic ar fi seria 4 și A5, practic nu prea sunt, pentru că sunt mai mici decât asta. Ca preț, prețurile pentru cele încep în România de la aproximativ 58.000 de euro. Ce vedeți aici este un CLE-300, v-am spus deja, cu ceva opțiuni, inclusiv, apropo, era să uit de sistemul audio Burmester, care are 17 difuzoare și se aude absolut genial. Teoretic, ci că ar suporta standardul Dolby Atmos, grație unor difuzoare integrate în tetieră care nu se văd, dar s-ar auzi dacă ai Dolby Atmos. Eu am pus muzică, telefonul meu are Dolby Atmos activat. Nu pot să spun că am auzit ceva extraordinar din zona capului de aici, din tetieră, dar mi se pare că per total sistemul se aude genial, mai ales dacă îți place basul. Se aude foarte, foarte bine. Bun, revenind la prețuri, încep de la 58.000, mașina pe care o vedeți aici, CLE-300 4MATIC, cu destul de multe opțiuni, inclusiv sistemul ăsta audio, pachetul AMG și așa mai departe, Digital Light, e 81.000 de euro. Mult puțin, nu știu, este un coupe absolut nou pe piață acesta. Mi-e greu să spun dacă e mult sau puțin, pentru că iarăși nu pot să-l compar cu seria 4, nu pot să-l compar cu A5. Vreau să-mi spuneți voi ce părere aveți, dacă v-ar interesa o astfel de mașină. Și bineînțeles, până data viitoare, nu uitați de like, share și subscribe. Ciao!